Am luat antrenamentul lui Tony Saik și l-am repetat exact cum face el. Sincer, nu m-am așteptat la ce a urmat. Dacă mă urmăriți de ceva timp pe canalul acesta, știți că eu mă ocup la fel cu calisthenics. Dar azi am spus să fac ceva mai diferit. Cu toți urmărim oameni care ne inspiră. Iar Tony Saik este unul din cei care mi-au arătat că n-ai nevoie de sală și nici de echipament, ai nevoie doar să fii constant și de disciplinat. El are peste 250.000 de abonați pe YouTube și a fost dublu campionat național la fitness. A început și el de la zero, fiind un om dependent de calculatoare, dar acum este la total alt nivel. Vă las jos de la descriere link-ul spre canalul său dacă în caz că nu știți. Azi mi-am propus să-i copii exact aceleași exerciții, exact același volum, exact același timp de odihnă. Și sincer am vrut să văd ce se întâmplă atunci când cineva ca mine face ceea ce face și el. Acum este ora 10, m-am trezit, am mâncat ceva, deoarece nu mă antrenez cu stomacul gol pentru că nu are sens și am venit acum în această sală ca să-i copii exact aceleași exerciții ca lui Tony Saik. Deci Tony Saik pune accent foarte mare pe control și pe volum. Nu te aștepta să te duci la el să faci 3 flotări și să te duci acasă. Omul lucrează cu serii grele, cu tempo controlat și cu pauze foarte scurte. I-am luat structura lui de push-pull și am adaptat-o pe ceea ce pot face eu azi. Ce înseamnă push și pull? Push înseamnă exerciții pe care le faci când împingi, iar pull exerciții pe care le faci atunci când tragi. Iar la final vom face core, simplu ca idee, mai greu de executat. Vom începe cu push, ceea ce va intra pieptul, umerii și triceps. Și vom începe cu primul exercițiu, și anume wide push-ups. Acest tip de flotări se fac în felul următor. Brațele mai depărtate, jos vom duce lent, iar când urcăm înapoi trebuie explosiv. Da? La coborâre lent, iar la urcare explosiv. Așa a spus Tony, trebuie fiecare repetare să fie controlată. Vom face 3 serii a câte maximum nostru de repetări și hai să trecem la treabă. Tony face pauze foarte scurte, face exact 60 de secunde pauză. Nu știu dacă face chiar 60 de secunde, dar voi încerca să respect timpul. Vom face cele 3 serii. Nu știu dacă le pun pe toate pe clip, dar cred că le voi pune. Următorul exercițiu va fi pentru umeri și anume pike push-ups. Trebuie să-ți ridici șoldurile sus, să te pui în poziție de vârf doar că invers, cu capul la sol și vei face flotări sus, jos. Acestea sunt pike push-ups-urile, un exercițiu de bază dacă vrei să faci flotări în mâini. Simt umerii cu mari chiar după prima repetare, dar imaginați-vă că Tony face asta doar la încălzire.
următorul exercițiu este pentru triceps și anume dipsurile la paralel. Vom face 3 seturi a câte 12 repetări și atenție la forma pe care o faceți. Brațele când le îndoiesc leul la 90 de grade, că altfel nu o să vă doare tricepsul, dar umerii. Acum trecem la cu totul alte grupe musculare și anume la tras, ceea ce constă în spate și biceps. Și da, următorul exercițiu sunt tracțiuni. Vom face 4 seturi la câte maximul nostru de repetări. Aceste tracțiuni sunt preferate luptonii pentru că ele face cu o formă impecabilă și cu un control maxim. Același lucru voi încerca să fac și eu, așa că hai să trecem la treabă. Băi, sincer, nu mă așteptam să fie așa de greu. Adică știu că Tony Saik e la un alt nivel față de mine, dar acum că am încercat exercițiile lui, înțeleg de ce arată cum arată el acum. Nu e vorba de un secret, nu e vorba de un genetic, asta este doar o muncă de ani de zile, de consecvență și de o disciplină de la un alt nivel. Dacă v-a plăcut formatul acesta de videoclipuri în care încerc antrenamentul niște oameni pe care eu îi respect, puneți-mi în comentarii al cui antrenament să fac data viitoare. Am câteva idei, dar vreau să văd ceea ce vreți voi. Și dacă vreți să-l urmăriți pe Tony Saik, vă las în descriere canalul său, că merită tot respectul pentru comunitatea pe care o are el despre calisthenics în România. Și dacă ați ajuns până aici, nu uitați să dați un like și să vă abonați dacă v-a plăcut și nu uitați, calisthenics is power.